Europa se confruntă cu un număr record de îmbolnăviri. Pentru a limita răspândirea virusului, mai multe țări au impus restricții în noaptea dintre ani. Germania a anulat petrecerile mari, iar cunoscutul concert al Orchestrei Filarmonica va avea un public restrâns. Pe fondul creșterii numărului de infectări, mai multe state europene au luat măsuri dure de revelion. Nemții vor putea să petreacă revelionul în limita 10 persoane. Ministrul Sănătății, Karl Lauterbach, face apel la bun simț și recomandă populației să fie prudentă în zilele de anul nou. Faimosul concert din Austria, Filarmonica, se va desfășura anul acesta doar cu 1000 de spectatori. Daniel Barenboim, dirijorul Orchestrei Filarmonicii din Viena, este recunoscător că anul acesta vor fi și spectatori. Acesta susține că muzica ar trebui savurată live. Întreaga Europa se confruntă cu o creștere a numărului de cazuri. În numai o zi, în Franța s-au înregistrat 208.000 de cazuri noi și Spania se confruntă cu o creștere a numărului de cazuri. Pentru prima dată a înregistrat peste 1000 de cazuri în interval de numai o zi. În Italia, rata de pozitivare a ajuns la 9,52%.